Ai da. Pe bune. The Hunter Club stop and working. Ai da. Ia la E închid. greu rău jocul. E greu rău jocul ăsta oricum. Haide. Am văzut și eu. Da, să M-am activați chinuit și să prind o AMD-ul. căprioară. Un sfert de oră cred că Mai mi-a dat mult, să prind. o să Dar încep n-am să te prins-o, asta e enervezi, chestia, cred că n-am prins-o. O să încep să te enervezi, aia e. Hai, cum dracu face să prindem una? Să iei ușor. Când vezi că te apropii de ea să mergi pe cât râl. Ia cu, uite, aud ceva, ia. Ce e asta, mă? Nu am auzit ceva. Nu mergi să dau ei să văd ce dracu se aude. Trebuie să luăm, să găsesc o câmpie ceva. Un râu. În ce? Cu jocul Un ăsta are rău virus. De ce să găsim rău? Păi acolo se mai duc căprioarele. Da, Cu că ăsta da. are virus. Campurile astea e ceva de ele sau? Nu degeaba pus pe Nu știu. stai în camp să Are pândești. virus jocul ăsta, mă. N-am stat niciodată să aștept. Ce are, mă, virus? Deci mai puțin dai vai, mă? Da, merge, cred că da. Am are virus. Cum să ai virus? M-a scos, man. A făcut AMD-ul urât. Hai că am Jocul, să mă. ia și fazanul. Eu fac și fazan. Tu doar l-am speriat și am complet? fugit. A dus dracu. Bă, am jucat azi niște meciuri de CSE. Mă, n-am putut să spierăm. Bă, ne-a dat cu un echipă. Bă, fix când jucam și eu, mă, trollau ăia, mă. Îți mă dracu că Bă, și eu chef. pus boți. Degeaba cred că te sui cu aia în campul ăsta aici că n-ai ce să vânezi. Nu stai bine așa. Ha? Nu stai cu picioarele ridicate, bă. Cum am stat eu. Cum stăteam eu. Nu e bun ăla. Pentru că așa nu ți iei abdominul încordat. Tu stai Am degeaba m-am suit așa. în chemă, m-am suit în chemă, ia să stai treaba în chemă. Păi numai dacă stai așa, dar tu nu stai pe asta, tu stai aproape în Ia. cur. Uite. Ce era cu nu mai merg? Station. Dar cum trebuie să-l voi pe aici? E blocat. Să-l dracu de aici. Cum? Să-l dracu de aici să mai... Păi, mă să prind Mai vezi ce să căprioara faci, asta. să și de-aia. Plictisești, face același chestii. Bă, dar Hai, mașini, ăstea motoare, cum dracu luam o mașini? Ce dracu avea? Biciclete, ce au Hai, alea? cred că îți hai DLC-uri de alea. Aici de mă. Curate. Am așa și și handicapatul ăla. Da, băi, oricum e greu, mă, frate. Nu mai Ce? merge joc. Cui? Ce? Gently now. Take a Dracu. deep breath to steady your aim. Nu știu. Dacă mă duc o căprioară, bă. Da, mă, dar cu ce La bine. 100 de metri. Hai că am nimerit căprioare, asta căprioare, pasăre dacă e ceva. Ai tras? Am tras. Nu, s-au zis ceva. Cred că l-ai speriat și pe ăsta de la mine. Așa că dau un restart. Am găsit una, am găsit una. Să vezi ce-i dau acum. E, că eu am ceva aici în față. Hunting roe deer? They're not the most difficult to hunt, but keep in Taci, mind fă their din excellent gură, senses fă, of lasă-mă în smell and pace. hearing. Asta mă face dacă am pierdut. Sau ce dracu? Bă, să nu tragi, bă. Ai auzit? Da, mă, da. Băgam și eu ceva aici, al 54 de metri. Dar ce e asta chestia? Mai ceva cu semnul întrebării. Haideți, că mă apropii și pleacă. Mă apropie ușor, ușor. Ia. Sunt cam la 40 metri de ea. Eu la 34. Dar cum pușcă acum oare? Nu se mai apropie o leacă. Dacă a fugit, nici nu mai joc. Câmpie am găsit, ți-am zis că pe câmpie sau la râu. Ce e aici? Că nu înțeleg. Ia că trag în ea.
Așa să nu mai respiră așa. Oh, dar se aude să-mi bag pula. S-a auzit tare. Uite, bă, credeam că e ceva, dar nu e coaie, nu e nimic, ce pură sunt. I-a dat bucata sau? Am tras în ea, da. Găsesc achievement. O să văd. Bă, dacă am și nimerit-o. Uite că a rămas sânge pe jos. Ba, de acum e nașpa, că trebuie să alergi după ele, mă, frate, și le pierzi de urmă după aia, până la urmă. Am văzut că nu mai ții cont care e. Te iei mult după sângele ăla. Stop, stai, fă. Uite, deja nu mai și pun de luat, uite că pe aici. A, fete că luat-o bine, că luat-o pe câmpie, mă. Că oprim pe asta. Poate că nu știu că dracu poate să alerge așa, moartă. Cu sânge, uite că văd că să fac ceva sânge. Da. O detalii jocul Ce la ăsta. mine una 500 de metri. Bă, dracu, mai fete de sânge lăsa, mă. Cred că am pușcat de 2 ori. Uite, mă, sistem. Pe aici. Nu m-am și ponderat, o să mă ori, dar mi-am pierdut, gata. Dar nu I spune noticed checkpoint you're ăla ca în after a tutorial? fallow deer. Be No, sure pune to stay checkpoint. concealed. Oh, They have no. some of the best eyesight among the reserve animals. Bă, Their ce să good nu? hearing and smell doesn't make things easier either. Mă, Hai, tot ăsta. fătaș din grâu. Nu, că n-am văzut nimic până acum. Eu nu mai găsesc pe aia, mă, fii atent. Găsit o casă. Mama, am găsit 5 nu mai căprioare, câte? Le invade. Stai așa. Băi, eu am găsit vreo 5 căprioare aici, mă. Să nu tragi, bă, Alexe. Dar fug toate, se ia după unul, nu știu ce dracu fac. Uite, fug E, toate. cred că e turmă de aia, mă. Păi da, dacă fugi unul, fug toți. Îmi dorea să-l bat și nebune. Pe aia de nu dau asta direct în cap. Fii tu atent. Că nu-l omor dacă îi tragi în cap. A fugit și asta. L-a omorât? Du-te, drept. Bă, întrebarea mea unde dracu a fugit aia, mă. Să moare dacă am pierdut-o și pe asta cu sânge după ea. Aici. Eu nu-l Very văd pe low. ăla. Ce? Bă, am tras din greșeală. Da. Mamă, ce fel să aude să-mi bap chiar de aici. De la 700 de metri s-a auzit, bă. Și la voi plouă? Da. A, mă, să omor și o gâscă de asta să fii fericit. A, dar sunt pe sus Cum le, astea. cum caut? Trebuie să găsesc și apă jos, nu? Urme, să le Sau găsești ce urmele. să apăs? Da, e pe urmele Cum, alea. cum apăs? E. Am auzit un sunet încoa. Am mai pușcat una, bă, dar e greu să le prinzi, mă, uite, știu unde a fugit aia prima, mă, nici nu pot să cred. Bă, să dăm Uite, toți uite. 3 coaie hit deodată într-una. Să știi că așa ar fi bine. Mergem. Uite, am merită și pe asta cu aia. Prima am pierdut, nu știu cum s-a dus, mă. Să mor eu. Trebuie să moară pe loc, nu? Dacă tragem toți trei, cred că da. De noi pierzi și pe asta, fii tu atent. Știi că am greu cu ținta aia. Se mișcă ca handicapată și asta. Am pușcat două și n-am prins niciuna, mă. Uite, știu, să pe câmpie cât a fugit asta? 2 dracu de căprioară. Cât fuge? Mamă, cu aia câte căprioare a trecut pe lângă mine. În una am tras cu aia, da. Și am dat în gât, bă. Uite. S-au oprit urmele, gata, numai și ponderat, o să mor eu. Asta e cu aia nașul. Ia că am găsit iar. Altă căprioară pe câmpie. Acolo. Bă, dar aia moartă de-am tras în ea, unde e, mă? Fete în caia, ești nebun la cap și ea n-a murit încă. Doamne, dacă pot să cred așa. Cât să mai trăiască, mă, frate. S-a dus cu aia care sângera. Da, mă, uite, știu, asta e, asta care e acum. Ea de-am tras în ea și ea mănâncă iarbă, iar. O trecut, nu mai moare odată. Da. Ce mă, cu aia, mă? Bă, ce joc, mă. Mi apare un semn întrebării.
Nu mai știu ce acolo să te duci să dai pe ea. Bă, ce mă ofticul. Am pierdut turbilele astea care am tras în ea. Ce mă asta? Un Z aici, ce Z ăsta? Ce mă? Acum mai pe Ce ai zis? mapă. M-a strigat? Poftim! Rămâi ce sunt miști. Mi-apare niște Degeaba. frunze, mă, da. Mi-apare o frunză pe hartă, mă, dar nu pot să fac nimic la ea, ce e? Bă, nu știu. Băi, sunteți foarte bă. Bă, nimica să nu prinzi, mă. Ia mă că e greu joc, cum să-mi bag piciorul. Ca să-mi bag piciorul de nu. Da, în ce parte a fugit tu? Ba, mă, dar cine mă crezi? Păi 10 cu Face. 10 cu 10. În stânga. Dacă nu e la Da. A10. Până la Vai, Sigur, că cam picioare. Am împușcat 3 și nu prind niciuna, fii tu atent. Și nici nu le găsești, mă, să le găsești să încetinească Uai, sau are ceva de. hack-uri, bă. Băi, dă-le, Ce dra. Caprioare are hack, ce? Asta zice fresh. Dacă are hack. A fugit înainte să trag. Bă, deși în pădure aici, mă, și nu prea le vezi, mă. Măcar dacă era pe câmp, încercai să faci ceva pe câmpul ăla. Bă, tot foc de popate de sânge, dar nu mai găsesc odată caprioara aia. Du dracu cât a fugit. Băi, dar mă prind ca oprit handicapat urmele, gata. aici. S-au oprit urmele, nu mai știu pe unde a luat-o. Nu văd coaie până acolo. A fugit să... Păi și cum văd dacă am împușcat-o? Deci acolo unde ai pușcat, vezi dacă e sânge pe jos. Deci cam... Păi dă-o dracu de caprioară cât a fugit, mă. Păi ce da? Bă, mie mi-apare o iarbă și un semn în mirării, dar nu pot să fac nimic acolo. Așa mi-a părut și mie, nu? Bă, dă-o dracu de caprioară, mă, dar cât a fugit, mă. Să mor eu. Păi stăm după o caprioară. Uite tu, sânge peste tot pe jos și nu o găsesc. Ce dracu, bă? Cât să fugă, mă, de la un glonț? Mai fugi și... Dracu, urmele la... în fața mea și după aia sar urmele la 20. Gata, m-am găsit-o în sfârșit. Doamne, cât am alergat după aia, bă. Mă, vede că făcuse ceva sunet aici. Ce dracu, mă, e sau Nici că save nu mai sau face. accept? La ce să dau accept? Să o vând, ce dracu? 20 de kg are asta, mă? Bă, 2 dracu, de ce? Dar încă nu văd undeva ca să dau save. A, uite, am alergat după ea 700 de metri, îmi scrie aici. Doamne ferește. Femeie. Tot o salvare, mă. Piciorul. Cum salvați voi? Bă, dar urmele n-are cum să apară de mult, nu? Trebuie să fie de mult urmele. Nu mai mi-apăreau, nu? Dacă erau de mult. Da, e recent. Bun, acum întrebarea mea, pe aia lansă de-au împușcat-o, unde mi-a fi dat-o? Nu mă găsesc eu It's pe aia, acum cred bleeding, că... so that's a hit. Ce? Follow the blood trail to find it. Shouldn't have gone far. Red Dircico. Nu mi-arată la câți Nici metri. nu ai nevoie să mergi la sală. Păi ce să faci la sală? Păi tu prea trebuie să înveți să ridici cu greutatea asta. Red Fox. Nu-i logic. Am că am mai tras unul cu aia, am mai tras unul, dacă pe pe asta, greutate pe n-am. asta trebuie să o prind, e imposibil să nu o iau pe Ai intrat asta. acasă și nu poți să faci cu ea. Ce să faci cu mă? Ce stă O cu mână poți să faci eroe asta. tir? Bă. Ia fă tu cu o mână full cu ea. Păi vezi? Mai plătești degeaba abonament. Și tu nu mergi cu mine la sală, că eu iau permisul, că eu când merg, iau permisul mă duc la sală când mă duc și la liceu. Deocamdată pune mâna pe acasă, de flotări, că ai timp. Când mergi la școală, să faci de toate. Care faceți, mă, flotări?
Da? Care faceți, mă, flotări acolo? Frate meu, mă. Bă, ați mai găsit, mă, ceva? Acum mai trebuie să cred că al doilea glonț ăsta care am tras în Eu ea. aud sunete, găsesc pași, dar animal nu văd. Da, nici eu nu mai găsesc nimic, am prins una și gata, aia a fost tot. Să mor eu. Aud bufnițe, băi. Și că n-ai nicio șansă în pădurea să le vezi. Te sperii imediat. Am intrat și în pădure ca prost. Am erau la 1 kilometru și... Vulpea asta merită, mă, Ia, să mă, mă ia. duc pe ea? Control, a luat-o, mă, sau... Ba da, a luat-o aici. Că mai văd sânge. Cred că vin să o caut eu, mă. Am ăștia, dacă ne-am unit, să te ajutați într-o căprioară, le-am omorât mai repede. Da, dar dar voi sunteți departe, uite și tu. Se bie la 1000 de metri de mine. Hai la Alex, mai aproape de amândoi. Poți Poate să e greu să le înțeleg, găsim, uite băi. și tu. Ce-mi place că are grafica bună jocul ăsta. A. Bine, Raul, era tu și ești aproape colul de ăsta. mine, de tine ți-ar putea să apropie. Ce, mă? Zic, căprioara. Pe ce a fugit pe aici? Zic să nu fie în poziția asta cu tine aici. Vedeți că aveți și niște chestii de sunete, gen să scoate sunete. Eu au gâște. Alea nu sunt bune, dă-le treacu. Plus că le nimerești și greu pe alea. Eu nu știu cum să fac să nu mai facă ținta lui ăsta așa, să tremure dracu, pleacă bani în sus, bani în jos. Bă, dar nu pot să cred cu aia, că dacă am pierdut-o și pasa cu aia, că două gloanțe am tras în ea. Eu nu văd nimic pe aici. Pe am întâlnit după urmele de sânge sau? Deci, ești Ați auzit? 90 de metri de mine. Și da, e da, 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 câmpie, acolo, acolo, acolo. și e câmpie. Îl văd, o văd, o văd, Și-am pot să tras trag. și O eu vezi? și-am tras și eu două gloanțe într-una și a fugit în pădure și acolo Eu ești îl ca văd a mai. fuge, îl văd a fuge. Mai e unul stânga, mai e unul stânga. Nu, dar nu e mă la tine. L-ai speriat cu aia, eu- care l-a speriat? Mă, n-are cum ăsta. L-ai speriat pe ăsta, gata, a fugit. Am tras în alta cu aia. Tu ești acolo, vezi, nu era aceeași, că tu ești Are unul departe. să 300 de tragă pe la metri. 300 de metri. Da. Asta îl mai văd oare? Nu-l mai văd. A fugit în pădure de-al dracu. Hai că am prins la asta, doi, am prins două, veniți după mine. Le-ai prins? Le-ai acolo? Nu l-am. Dar i-am dat două gloanțe. Vine spre tine, Raule, vine spre tine. Se aude, se aude. Are glonț, are glonț. Cred că e al treilea sau nu știu al câtelea e. Nu trebuie să moară. Gata? Bine, mă. Am pușcat două. Bine, mă. Nu, a murit, nu e. Cred că e alta la Am tine pușcat eu acolo. încă două. Bun. Și ce fac aici? Fac flash Vine spre tine, 70. Alexe. Vine una spre tine. Am văzut-o, mă duc pe aia. O vezi? A trecut pe lângă mine. Nu, nu, e mai în față. Am mai pușcat una. Vine alta spre tine. Cred că unul e mor jos dacă văd în fața mea bine, nu știu sigur. E mort aici, dar s-a dus asta, nu spre mine. Nu văd urme de sânge. A, gata. Da, a am fugit văzut în că spate, a fugit în spate. Ce fac cu asta? Dau intră, accept aici, nu? Gata. mă duc după urme de sânge acum. Mai avem aici în spate multe, două. Două mi se pare că sunt. There's Eu am no pușcat pe ce i-am prins shortage să of mor eu. ways to earn money as a hunter. Așa s-a cu aia. No shortage of ways to spend it either. Păi și acum? Aici văd sânge eu. Încoace a luat-o, da. Stai că mi s-au oprit urmele mie. Nu mai văd unde a luat-o. Așa. Mamă, dar nici că nu mai vezi nimic, ca bă, prin boscheți ăștia pe aici.
Da, mă, la rău. Băi, mie nu mi-apar urmele, mă. Gata, uite, am găsit iar. Vezi, Sebi, vine una spre tine, Sebi, spatele tău. Vezi, mă. Păi fugi, mă. Bă, pula, dacă o vezi în baschiți. Bă, dar știu că am tras cu aia în două mașini. Bă, Petrole, că venea spre tine, că. da, am văzut, am văzut. Nu Sebi la mine, că am unul aici. Unde nu- dracu ești? Nu, încet. Tu ești departe, tu. Hai cu să ieși din pădurea, să nu-mi place. Altă parte nu cred. Nu pot să trag în pădurea asta. Unde e Raul? Stai cu aia, că mi-apar urmele în spate acum, what the fuck? Mai multe. Ce dracu, bă? Nu văd, mă. Uite, uite. Ba da, o din lângă mine. Stai. Bă, Hai. dați-ne, trage că vine. A trecut. Da, am crezut că tragi și tu, tragi unde. Eu nu aveam gloanțe. Am tras și eu și tu Ce-au și nu mare cu aia. Bă, dă-o dracu. Uite stânge. Merge pe Ai sângele sângele, ăla. nu? Cred că da. Mi-arată, nu mi-arată bine. Bă, nu știu dacă e, Acolo. dacă a fugit în cură s-a întors, nici măcar nu știu dracu să mă duc după Hai aia. după asta. După asta mergeau? Și așa e spre Alex. Am Bă, una dar e aici, greu, Uite, băi. acolo, albastru. Uite, uite, curge sânge unul. Am tras dracu două gloanțe amândoi și n-am murit. Și am mai tras și înainte. Câtă viață o stea, mă? Curge sânge multe. E. În Bă, spate? eu am împușcat vreo 5, 6, 7 dracu. Arată sângele în spate, deci. Trebuie să nu fie altul. Că eu cu Alex mai împușcat pe aici vreo două. Uite pe aici e, vină încoadă pe mine. Am găsit cerc cu aia, este cerc cu aia, asta nu e caprioară, e cerc. Asta e. Cherby, da. Am tras Cred după că ăla e el. la Alex acolo. Dați la mine, că am tras în Aici, cerc. uite, uite urme pe jos. Uite, e mort Uite, aici. pula, că am pușcat-o noi. A murit, mă. Vezi? E mort aici, uite. I-am dat în plămân, mi se pare, nu știu ce am dat. Ia, ia-l tu pe ăsta. Colectează-l tu. Cum văd câte shot-uri are? Nu știu. O? Alex, mai e unul acolo? Îmi arată decât shot-ul meu, a? Nu știu, cred. Bă, eu nu mai am decât un glonț. Cum cumpăr glonțe? Bă, că e bine. Trag cu pistolul. Mai am un shotgun. Dar ce că tu l-ai omorât, sau ce place aici? Raul and... Nu știu. Păi ce, nu poți să-l iei? Bă, da. Păi de acolo. Uite că mi-a dat și mie. I-a dat mai mult, Mi-am cred. pierdut și lui ăsta urmele Nu cu aia. Bă, dar greu e să-i urmărești, mă, să-mi ba piciorul în ele joc. Da, mă, și fug și mult, mă, de dracu de aici. Uite cum mi-a dat gloanțe, cred că. Sau? Ia, că am găsit una pe urmele. Ba, nu, cu aia mi-a dat gloanțe. A, mi-a dat puncte să fac upgrade, ia. Walk, Câte puncte găseam? walk încolo, run în dreapta. N-am deloc. Oare nu dracu. l-am încetinit cu aia pe fraier? Skill. Skill points n-am niciunul. Asta e căprioara, Ok. cerbul. Am fi Inventar. toți, mă, pișatul. Păi s-a întors pișatul. Nu știu. Da, e bine, hai că mai am Nu, decât un glonț. sau? Ce? Mai glanțe? Mai am un glonț. Cum e glanț? Nu știu. E fugărit. Mai am shotgun-ul și pistolul ăla să trag cu ele. Bă, posibil să fi întors cerbul înapoi cu aia. Spre voi. Bă, dorme pe aici. Sunt mulți, mă, care s-au întors, cred că. Bă, dorme proaspete. Ăstea cu albastru sunt mai proaspete, nu? Sau cum e? Nu, alea cu albastru sunt alea de ai păsat tu mai devreme pe ele, gen. E continuarea de la ce ai apăsat tu pe ele. Gen, ca să știi pe unde a fugit, știi? Ok. Păi mă duc pe ăsta. Mă duc de până pe aici, nu știu ce dracu, dacă e a tras cineva din ea sau nu, dar... Ok. Că 4 au trecut pe aici. Cine-i cam pe zenul ăla? Nu știu. Eu am dat pe Friends. Ai intrat unul aici? Da, fii atent ce walk în față. Bă, că nu știu cine, că mi apare acolo. Acolo. Nu mai pare urme. Ca pe gen. Uite, mai a intrat unul cu noi, eu. Da, nu știu cum. Tu le-ai dat prieten pe timpul meu. Blade rate very low. Very fresh. Nu e chat să ieși eu?
Deci stai așa puțin. Very low acolo. Fresh. Mă, e pe aici. Aveți ceva în față, aveți ceva în față. Sebi, ai ceva în față, mi se pare. Sunetul ăla, nu? Nu știu pe aici. Eu nu văd. Mie să nu fie cerbul. O văd, o văd, o văd, o văd, o văd. Unde? Fuge spre stradă, fuge spre stradă. Unde e strada? E? O văd, o văd. Am tras. Unde e încoa? Da, vine spre mine, vine Unde spre vine? mine. Spre stradă. Fuge, a, fuge, încolo. fuge. Trecut Bă, da, de ce stradă. fuge, bă. Până de asta reload. Deci, sunt. Știu că auzi sunete la atâția metri. Ăla vine după noi. Dar cine morții lui o fi cu aia? Și mi... Da, ba, ma, rasa lui. Dimo. Nu știu ce În față, în față, în față, în față. Pierdut-o cu aia. Da, ba, pula. Bă, dar spurcat e, mă, să-mi bag piciorul de nu.